Salut, băieții de la Uneltissimo aici. Este un nou început de săptămână, o zi superbă. Astăzi vă prezentăm un despicător de la Ceccato, un producător italian cu peste 135 de ani vechime. Avem un despicător făcut în totalitate în Italia, un despicător cu o forță de despicare de 13 tone, un motor electric monofazat de 2,2 kW, poate sparge bușteni de până la 1,10 m înălțime, este dotat cu rost pentru transport, cu prindere pentru tiranții tractorului și cu o platformă detașabilă pentru bușteni. Haideți să-l vedem în acțiune!